Integrarea creșterii caprelor, rațelor și peștilor presupune combinarea acestor specii diferite într-un mod care să maximizeze beneficiile și să minimizeze riscurile pentru fiecare specie. Iată cum să începeți. Bună, prieteni! Bine ați venit pe canalul YouTube Descoperă Agricultura. Dacă nu sunteți abonat la canalul nostru, vă rugăm să vă abonați acum. Să începem videoclipul. 1. Selectarea locului. Alegeți un loc cu resurse adecvate de apă și pășuni, precum și cu acces la piețe de desfacere a produselor. 2. Construcția iazului. Construiți un iaz pentru pești, ținând cont de calitatea și temperatura apei, precum și de accesul rațelor și caprelor. 3. Carcasă. Asigurați adăposturi adecvate pentru capre și rațe, cum ar fi cooperative și adăposturi, cu acces la pășuni sau furaje. 4. Gestionarea furajelor. Elaborați un plan de hrănire pentru capre, rațe și pești, ținând cont de nevoile lor alimentare diferite. Deșeurile de la capre și rațe pot fi folosite pentru a fertiliza iazul, în timp ce peștii oferă o sursă de proteine pentru celelalte specii. 5. Coordonarea bolilor. Implementați măsuri de biosecuritate pentru a preveni răspândirea bolilor între specii, cum ar fi zone separate de hrănire și adăpare. Controalele veterinare regulate pot ajuta la detectarea și prevenirea apariției unor boli. 6. Marketingul. Elaborați un plan de marketing pentru produse, inclusiv carnea de capră, ouăle de rață, peștele și îngrășămintele. 7. Monitorizare și evaluare. Monitorizați în mod regulat sănătatea și productivitatea fiecărei specii și ajustați practicile de gestionare în funcție de necesități. Evaluați succesul general al sistemului integrat și efectuați modificările necesare pentru a optimiza productivitatea și durabilitatea. Linia de jos. Este important de reținut că o creștere integrată a caprelor, rațelor și peștilor necesită un management atent și o bună înțelegere a nevoilor fiecărei specii. Consultați-vă cu fermieri experimentați sau cu serviciile de extensie pentru îndrumări suplimentare. Sper că v-a plăcut acest videoclip. Trimiteți acest videoclip prietenilor voștri și nu uitați să vă abonați la acest canal YouTube de agricultură de acoperire. Vă mulțumim că ați vizionat acest videoclip. Să aveți o zi bună!